sunt! Decât la Cărcăreni. Uitați-l pe Răzvan, copii, cum vine! Teleca galbenă! Și eu sunt! Mișu! Vezi că sunt deasupra, Răzvan, să nu faci ceva greșit. Uită-te! Uită-te! Te filmez! Dar pe mine de ce nu mă filmează nimeni? Oare de ce? Călugăreni! 2007! Băi! Luateaș! Mișu, drag, cinor a trecut Razan pe lângă mine, băi! Uitați-l pe Rudi care vine, uitați-l! Dar pe mine de ce nu mă filmează nimeni? Nimeni! Uitați-vă Palade care a ajuns pe noi! Speed la maxim! Palade în picioare, speed! Și Vali! Dus! Wow! Speed la maxim! Vedeți oare că este la Călugăreni? Da, așa este, așa este! Avem în spate pe Rudi, nu știu dacă se vede, dacă îl observați pe ecran. Mâine sus! Eu, la fel, același pentru voi. Și nu! Trebuie să oprim aici, că se întețește. Nu știu dacă mai apucăm ziua. Aaaa, Rudi a venit, frate! Spidul, să fugim! Să fugim! Mâine sus! Uitați-l cum vrea să ne fugim. Ieșim totuși în față, ușor cu stânga. Hai, Vali, treci! Treci, Vali! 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 Același eu, vă spun! Faceți ca noi și nu veți regreta! Normal!